sudbina i da s vami smo tu gdje jesmo ide bolja godina. Ide bolja godina. Să culună robul Dumnezeu, Sărgean cu roaba lui Dumnezeu, Marina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Vencava se sluga Božij, Sărgean se sluškinjo Božjo Marino, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Să culună robul Dumnezeu, Sărgean cu roaba lui Dumnezeu, Marina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Cu robul lui Dumnezeu, Sărgean, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Vencava se sluškinja Božja, Marina sa slugom Božjim Srđanom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Să cunună robul lui Dumnezeu, Marina, cu robul lui Dumnezeu, Sărgean, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Doamne, Dumnezeul nostru cu slavă și cu cinste încununează-i pe ei. Doamne, Dumnezeul nostru cu mărire și cu cinste încununează-i pe ei. Doamne, Dumnezeul nostru cu slavă și cu cinste încununează-i pe ei. Să luăm amice, pace la toți. Femeile să se spună bărbaților, rugăm Domnul pentru că bărbații este capul femeile, cum Hristos e capul bisericii. Propulsul al cărei mântuire este, deci pe cum biserica se supune lui Hristos, așa că femeia, bărbaților într tot, bărbaților iubiți pe femeile voastre, după cum Hristos a iubit biserica și a dat pe sine pentru ea, ca să sfințească, folosându-l cu voia apei prin cuvânt, și ca să o împățișeze ție, biserică slăvită, neavând spată sau învârtitură, ori acela de acestea și să fie sfântă și fără de prihană. Așadar, bărbatul împăzător să iubească femeile, ca pe însuși trupul lor. Cel ce-și iubește femeia pe sine se iubește, că și din îmbrădată Dumnezeul trupul tot și fiecare îl hrănește și îl înțelește precum și Hristos biserica. Pentru că suntem îndurarea trupului Lui din carnele și din oasele Lui. De aceea vă lăsa omul pe Tatăl Său și de mama sa și de va deschide femeia sa și vor fi amândoi în trup. Taina aceasta mare este iar ele, iar eu și Hristos și biserică. Astăzi și voi fiecare așa să iubească femeia ca pe sine însuși, iar femeile să se teme de bărbați. Pace ție celui și ai și Duhului tău, aleluia, aleluia, aleluia. Înțelepciune direct să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace la toți. În Cana Galilei, iar muma lui Iisus era acolo și a fost chemat la nuntă și Iisus cu ucenicii lui și sfârșindu-se vinul a zis muma lui Iisus către el, nu mă iau vin. Iar Iisus i-a răspuns, și
Ce ne privește pe mine și pe cine fă mie, șasul meu n-a venit încă, muma lui a zis la ăia care slujau să faceți tot ce vă va spune. Și erau acolo 6 vase de piatră, făcuce, pusă pentru curățirea iudeilor și care luvau pe ce 2 ori 3 vedre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă și le-a umplut până sus. După aia le-a zis, scoaceți și aduceți unului. Și ei a dus și când el a gustat apă care se făcuse vin, nu știa de unde este, dar slujitorii care scoseseră apă știa. A strigat el pe mire și a spus, orice om pune întâi vinul al bun și când a beut bine pune pe al mai slab, dar tu ai ținut vinul al bun până acum. Asta început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava Lui și a crezut în el ucenicii Lui. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Domnului să ne Doamne, rugăm. miluiește! Doamne, Dumnezeu nostru, care în purtarea de grijă de mântuitoare vinoveni din Cana Galilei, arătat nuntă cinstită prin venirea ta însuși acum pe robii tăi aceia să sârgea cu Marina, pe care ai greuit ai să ții unul cu altul, păzește în pace și bună înțelegere, arată nunța lor cinstită, ferește patul lor neîntinat, binevoiește să-și pătrească viața lor fără prihană și învrednicește bătrânii și să ajungă bătrâneții fericite, cu inimă curată prin poruncile tale, că Tu ești Dumnezeu nostru, Dumnezeu care te iubești și te izbăvești, și ție slavă înălțăm împreună și Lui fără de început, al Tău Părinții prea Sfântul și Bun de viață, Făcătorul totul acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și ne învrednicește pe noi, stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sândă, să cucezăm a ce chema pe cine Dumnezeu al șerestată și a zice: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfânțească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, pe cum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră a de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, pe cum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în încercare, numai ne izbăvește de-al rău. Că Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului de acum și totdeauna și în vecii vecilor. Amin. Pace la toți. Și Duhului Tău. Capecele noastre Domnului să le plecăm. Ție, Doamne, Господу помолимся. Doamne, miluiește! Боже, Ти си створил своју моќ, учврстил во вселенную, украсил венец свега што си створил. Благослови своим духовним благословом и ову заедничку чашу коju дајеш овима кои ступише у брачну заедницу, jer je blagosloveno ime Tvoje i proslavljeno carstvo Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Tatălui, Amin. Tatălui, Fiului, Sfântului Duh. Amin. Nu le place să bea moară să se învețe. Moară să se învețe.
Veseleći se za svoju suprugu i čuvajući granice zakona, jer je to po volji Božijoj. Iată, fiilor duhovnicești, prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie și pe Sfânta Cruce, ați săvârșit jurământ înaintea Sfântului Altar că veți păzi legătura dragostei și a unirii între voi până la mormânt, curată, neîntreruptă, gireaptă și cinstită, și că nu vă veți abace de la dorile voastre nici unul nici altul, urmând ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește, Doamne Dumnezeu nostru, care ai venit din Cana Galilei și nunta de acolo ai blagoslovit-o, blagoslovește și pe robii tăi aceștia, care cu puterea ta de grijă s-au însoțit prin unirea nunții, blagoslovește intrările și ieșirile lor, înmulțește cu bunătăți viața lor, primește cu numele lor în împărăția ta, păzindu-i curați, fără prihane, și ne asupriți în vecii vecilor. Amin. Pace la toți. Capecele voastre Domnului să le plecați, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, Treimea și întru tot sfântă și de o ființă și înșepătoare de viață, o dumnezeire și o împărăție, să vă blagoslovească pe voi, să vă dea vouă viață îndelungată, naștere de copii buni, spor în viață și în credință, să vă umple pe voi de toate bunătățile ale pămânțăști și să vă învrednicească și de desfătarea bunătăților celor făgăduice. Pentru rugăciunile preasfânte născătoare de Dumnezeu și ale tuturor sfânților. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește. Doamne, Dumnezeu nostru, care ai blagoslovit cu luna anului și ai înmulțit făpturile Tale, blagoslovește și pe robii Tăi Alța, Sârgean și Marina, pe care cu alegerea Ta ai binevoit ai însoțit unul cu altul. Trimece-le lor pe Îngerul Tău al Păzător, ca să-i păzească de orice rătășire până la sfârșit. Învrednicește-i a intra în Sfânta Biserica Ta și a să împărtășim cu Sfântele Tale taine, că întotdeauna să slăvească Preasfânt numele Tău,
al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și totdeauna și în vecii vecilor. Amin. Mir slima. Și Duhul Tău. Priklonite svoje glave Gospodu. Gospode, služitelji Tvoji dođeše do saglasnosti i završivši obred onog braka u Kani Galilejskoj, sredili smo sve bračne simbole, pa slavu uznosimo Tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Slava Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, într-un numele Domnului Preacucenice Părinte Vicar, blagoslovit. Al și cu venirea Lui în Cana Galilei a arătat nuntă și sfântă Hristos a de istina Dumnezeu nostru, prin rugăciunile preacuracei Maicii sale, Sfinților Măriților și întru tot lăudaților apostolii, ale Sfinților de Dumnezeu încununat și tocmai cu apostolii împărații Constantin și Elena, ale Sfântului Mare Mucenic Procopie și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne izbăvească pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Prin rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne izbăvește pe noi. Să fiți sănătoși, la mulți ani, să vă ajute Dumnezeu și să fie de bine toată slujba care s-a făcut. Și pentru că veți aveți ani împreună, nu mă năstăviți așa, să nu stricați nimic. Pe robul ăsta, Adam și pe robul ăsta, Matei, care s-au învrednișit a scăpa către numele Tău al Sfânt și a să păzât sub acoperământul aripilor Tale ce părcează de la ei, minciuna bătrână și îi umple pe ei de credință și întrucine, de nădejde și de dragoste, că să cunoască ei că Tu ești unul Dumnezeu, Dumnezeu al istina și unul născut Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos și Duhul Tău Sfânt, dă-le lor să umple păzând toate poruncile Tale și ale făcut ce Ție să facă, pentru că ce va face omul asta, viu va fi prin ele, scrie în carcea vieții Tale și îi unește cu turma moștenirii Tale, că să prea slăvească de ei unirea Sfânt al Tău și al iubitului Tău Fiu, Domnului nostru Iisus Hristos și al Duhului Tău, Celui de viață Făcător, să fie ochii Tăi, uitând întotdeauna cu mila spre ei și urechile Tale să asculte glasul rugăciunii lor, veselește-i pe intrul lucrul mâinilor lor și în tot neamul lor, ca să se mărturisească Ție, închinându-se și slăvind numele Tău al mare și preînalt și să ce laude întotdeauna în toate zilele vieților,
că pe cine celălalt de toate puterile și reșa peste slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și totdeauna și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Iartă-te pe tine, diavolul, Domnul, cel ce a venit în lume și s-a săvârșit între oameni ca să sunt pe tirania ta și pe oameni să-i zăvească. Cel ce pe rândul puterii celor potrivit și-a bărit soarele, întunecându-se și pământul plăcinindu-se, mormincile deschizându-se și trupurile sfinților sculându-se, care a zăbit cu moarte pe moarte și a surpat pe cel ce avea stăpânirea morții, adică pe timpul meu. Jură ce cu numele lui Dumnezeu care a arătat omul vieții și a rănit ierubimii și sabie de foc ce se întoarce, de-al smârjuia cu trămuse și te depărtează pe ce jur cu numele acelui care a umblat ca pe uscat pe valurile mării și a certat biforul vânturilor, a cărui fruntare seacă adâncul și groaza le topește munții, că acela și acum îți poruncește prin noi temece, ieși și depărtează de la zidirile acestea și să nu ce ascund, nici să ce pituri în ei, nici să întâmpi în pii, nici să lucrezi împotriva lor, nici noaptea, nici ziua, nici dimineața, nici la miază, și ce de unde am tău până în ziua cea mare grăită judecății, teme-te de Dumnezeu ce te șade pe ruvim și caută spre adâncuri de care se cutremură îngerii, arhanghelii, scaunile, domnului, începătorile, stăpânile, cucerile, rubinii, cei cu ochi mulți și serafimii, cei cu câte 6 aripi, de care se cutremură cerul, pământul, mare și toate prin ce sunt în ea. Ești te depărtează la cel însemnat, noul ostaș al lui Hristos Dumnezeu nostru, care ce jură cu numele acelui care umblă pe aripile vântului și face pe îngerii săi, duhurile și căsuțile sale pare de foc. Ești te depărtează de la zidirea aceasta, cu toată puterea ta și cu toți slujitorii tăi, că să aprească din numele Tău al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Tău acum și pururea, în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Savo, Dumnezeul Israel, al ce cu ești toată boala și toată nepucința, uite ce spre robii tăi aștia, Andrei, Adam și Matei, șarpe-i și cerșetează și depărcează de la ei toată lucrarea răului, șarpe duhurile ale necurace și le depărcează și curățăște lucrul mâinilor tale. Și lucrând cu grabnică ta lucrare, zdrobește de grab pe satana sub picioarele lor și le dă biruința asupra lui și asupra duhurilor lui și lor necurace, că dobândind mila ta să se învrednicească detaliile tale ale nemuritoare și cerești, și ție slavă să înalță Tatălui și Fiului Sfântului Duh acum și totdeauna și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, cel ce ai făcut pe om după chipul și după asemănarea ta, și a dat putință de a rămâni viață de vei după aceea, crezând prin păcatul mai trecut cu vederea, și a rânduit mântuirii lumii prin întâmplarea Hristosului Tău însuși, primește în împărăția ta cerească și făptura ta aceasta, pe care ai izbăvit-o din vorbia vrăjmatului. Deschide lor ochii gândului ca să strălucească din lumina Evangheliei tale. Însoțește viața lor cu ungeri de lumină, ca să izbăvească pe ei de toată mântuiala potrivului, de întâmpinarea celui viclean de demnul și de la mează, de rădăcile cele rele. Amin. Depărcează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh care să fitului, să cuibează în inima lui. Amin. Stere iz njega svakog zlog i nečistog duha koji se sakriju i gnjezdi u njegovom srcu. Amin. Depărcează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh care să fitulă și să încuibează în inima lui. Amin. Depărcează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh care să fitulă și să încuibează în inima lui. Amin. Stera iz njega svakog zlog i nečistog duha koji se sakriju i gnjezdi u njegovom srcu. Amin. Stera iz njega svakog zlog i nečistog duha koji se sakriju i gnjezdi u njegovom srcu. Amin. Depărcează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh care să fitulă și să încuibează în inima lui. Amin. Stera iz njega svakog zlog i nečistog duha koji se sakriju i gnjezdi u njegovom srcu. Amin. Depărcează de la el pe tot vicleanul și necuratul Duh care se fitulă și se încuibează în inima lui. Amin.
duha obmane, duha zloće, duha idolopoklonstva i svake pohlepe, duha laži, svake nečistote, koja dejstvi u duhu đavolske nauke, učini da bude razumno jake svete baske Hrista Boga, časni žmanj tvoje crkve, osvećeni sasud, svetlosti i naslednici toga carstva, da žive po tvojim svetim zapovestima, sačuvaju nepovredje pečne, podrže kaljinu, neokaljenu, steknu blaženstvo sveti u tvom carstvu, blagodaću, milosrđem i ljubavlju prema čoveku, tvojeg jedinorodnog Sina, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek i vekove vekova. Amin. Idete napad. Sad ću da pitam u množini, a vi odgovarate u jednini. Odričete li se Satana i svih dela njegovih i svih vesnika njegovih i svakog služenja njemu i sve gordosti njegove? Kažete, odričete se. Odričete li se Satana i svih dela njegovih i svih vesnika njegovih i svakog služenja njemu i sve gordosti njegove? Odričete li se Satana i svih dela njegovih i svih vesnika njegovih i svakog služenja njemu i sve gordosti njegove? Jeste li se odrekli Satane? Kažete, odrekao sam se. Jeste li se odrekli Satane? Jeste li se odrekli Satane? Dunite i pljunite na njega, simbolički dunete napred, kao pljunite, zgazite s desnom nogom i okrenete se prošlosti. Sjedinjujete li se sa Hristom? Kažete, sjedinjujem se. Sjedinjujete li se sa Hristom? Sjedinjujete li se sa Hristom? Jeste li se sjedinjeni sa Hristom? Kažete, jesam. I verujete u njega? Kažete ovako, verujem u njega kao cara i Boga. Jeste li se sjedinjeni sa Hristom? I verujete u njega? Verujem u njega kao cara i Boga. Jeste li se sjedinjeni sa Hristom? Verujete li u njega? Verujem u njega kao cara i Boga. Verujem u jednoga Boga, Oca, Svedržitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. U jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božjeg, jedinorodnog, od Oca rođenog pred svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, jednosušnog sa Otcem, kroz koga je sve postalo, koje je radi nas, ljudi i radi našeg spašenja, sišao sa nebesa i voplotio se od Duha Svetoga i Marije Devi, postao čovek, i koja je raspad za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i pogrebao, i koja je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se uznao na nebesa i sedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima i njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, kome se sa Ocem i Sinom zajedno klanja, zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, vasetinsku i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amen. Jeste li se sjedinili sa Hristom? Sjedinili se. I poklonite se njemu, kažete ovako, klanjam se Otcu i Sinu i Svetome Duhu, Trojici jedinosušnoj i nerazdeljivoj. Neka je blagosloven Bog koji želi da se svi ljudi spasu i dođu do poznanja istine, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospod, pomolim se. Gospode koji vladaš Bože naš, prizovi služitelje svoje, Andreja, Adama i Mateja svom prosvećenju i udostoji ih ove velike blagodati svoga svetog krštenja, spuci sa njih starog čoveka i obnovi ih za večni život i ispuni ih silom svoga svetog duha radi sjedinjenja sa Hristom Tvojim, da od sada ne budu čeda tela nego čeda Tvoga carstva, blagovoljenjem i blagodaću Tvoga jedinorodnog Sina, za kojim si blagosloven sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Blagosloveno carstvo Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Paše Domnului să ne rugăm.
se roagă nea Domnului să ne rugăm. Doamne, Prea fericitul Părintele al nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe, România pentru prea Sfințitul Părintele al nostru Ieronim, Episcopul Daci Felix, pentru și Sfânta Preoțime și Andu Hristos, diaconime pentru tot clerul și lumea Domnului să ne rugăm. Pentru bine credincioasă lumea noastră de peste tot, pentru cărmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai sacilor și pentru iubitoarea de Hristos oastă Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se sfânțească apa asta cu cucerea, cu lucrarea și venirea Sfântului Duh, pentru ca să se primete Icarul Spăvirii și blagoslovenia Iordanului Domnului să ne rugăm. Pentru ca să vină peste apa asta lucrarea și curățătoare între inime și sfinte fire, pentru ca să ne luminăm noi cu luminarea cunoștinței și a direcției credințe, și venirea Sfântului Duh Domnului să ne rugăm. Veni să se facă de împărăția așa nestricăcioasă și să bocează în ea, pentru ăștia care vin acum la Sfânta Luminare, pentru venirea Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se arăce ei fii ai luminii și moștenitorii veșnicilor bunătății, pentru ca să se facă ei împreună sădiță și părtașă, însă și prietenul Hristos, Dumnezeu nostru, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să ne păzească haina bocetului și obogirea Duhului neîncinată și fără păcat, Dumnezeu așa înfricoșătoare de Hristos, Dumnezeu nostru, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se facă lor apa asta, baia nașterii noastre, care păcatelor spre îmbrăcămince, gene stricăciune Domnului să ne rugăm. Pentru că să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fim izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, Domnului să ne rugăm. Apă, păzește, miluiește, ne păzește pe noi Dumnezeu cu harul Tău. Prea Sfântă, curată, prea binecuvântată, slăvită stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și Părința Fecioara Maria, cu tot Sfânt să o pomenim pe noi singuri și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale, și nici o vorbă nu este de ajuns spre laudă minunilor Tale. Amin, mare Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale, și nici o vorbă de ajuns nu este spre lauda minunilor Tale. Великий Господи, чудо судела Твоя, нема Те речи, кои će biti kazane do peva Tvoja čudesa. Amin. Că Tu, de bunăvoie toate adăugându-le de neființă, de ființă, cu puterea Ta ținătură, cu puterea Ta de grijă, care risec lumea Tu din patru sfâniese și asupțura cu patru vremei, cu înalt curgerea Lui. Tine se cutremură toată puterea îngerești, pe Tine se laudă soarele, pe Tine se străvește luna, ție se pleacă stelele. Pe cine se ascultă lumina, de Tine se învățesc atunci curățile, sfântăți și soarele, pe Tine cerul ca un fort, ai pe pământul peste apă. L-ai lăgit mare comisit, toți răsut ai revărsat, ai de putere îngerește, străși, ce te arhamilor, ție se închine, lumii cei corpuni și la bine și cu puterea tare. Împrejur Sfântul Sfânt de striga slave, care se vine cu Hristos se acopere, că tot Dumnezeu fiind cuprins de gând și de vorbă, fără început de venit pe pământ picuios, Dumnezeu va frâna rănească făcându-se, că n-ai răstat să pune pentru dumnezeile tale să răzneamă românesc prin inima rău, și a venit și ne-ai izbăvit pe noi mărturisim harul Dumnezeu din lătănul pe din pacea ta de bine, toată firul lumească izbăvită pe de cele fecioare, le-ai simțit cu nașterea ta toată măsura pe lamă, pe tine cel ce ai arătat să cu Dumnezeu nostru, pe pământ ce ai arătat cu oamenii vieții, și de cer Duhul Sfânt, ai simțit sângerul Tatăl și capetele Balaului, care sunt voastre acolo ai slăbit. Tu singur, dar iubitorul de oameni, împărat ce vină și acum, cu puterea Sfântului Duh și sfințește apa asta. Amin. Tu singur, dar iubitorul de oameni, împărat ce vină și acum, cu puterea Sfântului Duh și sfințește apa asta. Amin. Tu singur, dar iubitorul de oameni, împărat ce vină și acum, cu pogorârea Sfântului Tău Duh și sfințește apa asta. Amin. Și-i dă ei harul izbăvirii, blagosloveniei Iordanului, ca pe ea izvor de nestrăcăciune, dar de sfințenie, dezlegare de păcat și vindecare de boli, trăilor cheile de cucerere putrine și neaci, să fie de pucere cerească, să fugă de la ea pusmanii sfântitele, ca stimat în numele Tău, Doamne, al minunat, slăvit și înfricoșător, prin
Nicolae Protimnic, să se zdrobească sub semnul chipului crușii tăi toate cucerele protivnice, să se zdrobească sub semnul chipului crușii tăi toate cucerele protivnice, să se zdrobească sub semnul chipului crușii tăi toate cucerele protivnice, să se depărceze de la noi toate nălușirile ale din văzut și ale nearătace și să nu se ascundă în apa asta Duhul alunecat, Părintele Doamne Iisus să popoare la ăștia care se bocează acum Duh Cristian care duce întunecare gândurilor și procurare minții numai Tu, stăpânia toace, arată apa asta, apă de izbăvire, apă de sfințire, curățele Duhului și sufletului, dezlegarea legăturilor, iertarea păcatelor, luminarea sufletului, baie de a doua naștere, nuire Duhului, care în fiere îmbrăcăminge din străcășunii izvor de viață, că Tu, Doamne, ai zis, spălați-vă și vă curățiți cu ace pe cășuguri, geline sufletele voastre, Tu ne-ai dăruit nouă de sus, a doua naștere din apă și din Duh, arată-te, Doamne, în apa asta și dă la ăștia care se bocează să se schimbe din ea, să lapte pe om albătrân să cage popcele înșelăciunii și să se îmbrace în al nou, care este înnoit după chipul Zgitorului Său, că fiind împreună săgit cu asemănarea morții tale din bocet, să se facă părtași învierii tale și păzând darul Sfântului Tău Duh, și spărită așezământul Harului se aplată chemării și de sus, și să se numere cu ai întâi născuți scriși în cer, pe cine Dumnezeu și Domnul nostru Iisus Hristos, că ți se cade slava, pucerea și cinsta și dineștiunea împreună cu al Părăgeni și cu Tatăl Părinte și a Sfântului, bunul și viață cu Dorul Tău Duh, acum și totdeauna și în vecii vecilor. Amin. Pace. Andrei, ungele în bucurie numit Tatăl și Fiului Sfântului Duh. Amin. Spre reguirea sufletului și a trupului, spre ascultarea credinței, Mănitele m-a făcut și m-a zăgit, podigni să mă malo nogavițu, podigni nogavițu te rubițu. Pantalonul ăsta. Ca să umble pe căile tale. Drumul. Bravo. Vezi că și. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Spre recuperea sufletului și a trupului. Spre ascultarea stoi pravo, glede u mene. Spre ascultarea credinței. Dai-mi ruchiță ovako. Mâinile m-a făcut și m-a zăgit. Podigni nogavițu. Ca să umble pe căile tale. Bravo! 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 Hai! Să unge robul lui Dumnezeu. Matei. Ungele în bucurie în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Spre recuperea sufletului și a trupului. Spre ascultarea credinței. Da bude slušaš dedu i oca. Mâinile m-a făcut și m-a zăgit. Mate, bravo. Ca să umble pe căile tale. Ana, tu je bolje. Video. Da ne znaju. Sagniš glavići. Sagniš glavići, da te malo. Se bocează robul lui Dumnezeu Andrei
în numele Tatălui, Amin. și al Fiului, Amin. și al Sfântului Duh, Amin. acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Să îmbracă rugul lui Dumnezeu Andrei în haina cinetății. Da? Să nu-i greșești tu la voce să se cheamă în altfel. Adam. Ai, stai, să bocează rogul lui Dumnezeu. Adam, în numele Tatălui, Amin. și al Fiului, Amin. și al Sfântului Duh, Amin. acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Să îmbracă rugul lui Dumnezeu. Adam, în haina Hai, vine și tu cu el. Să bocează rogul lui Dumnezeu, Matei, în numele Tatălui, Amin. și al Fiului, Amin. și al Sfântului Duh, Amin. acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Să îmbracă rogul lui Dumnezeu, Matei, Fie haina luminoasă cel ce te îmbraci cu lumina ca și cu haină. O milostire Hristoasă, Dumnezeu, Dumnezeu nostru. care vrea să vină după mine să se late de sine, să-și ia crucea lui și să-mi urmeze mie. Haide, stai, mă. Skupi prstiće ovako. Tako da bravo. Просто možda kad završimo, možda skupiš. Ljubite, Hajde, mânuță așa. bravo, da. Vai samo kratki, vai uči sadnike. Bravo. În curățire și în dreptate, că în tot lucru și în toată vorba vine preasfântăție, ca să facă Fiul moștenitor cereștele tale împărății. Drept Dumnezeu care mântuiești și miluiești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Andrei, tu ce ești mai? Pomeni și zici că poate. Nașule, tu la toată vorba mea spun amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. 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 Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Digni noga, se opet malo. Tako, bravo, viš kako ti znaš. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Pe cetea darului Sfântului Duh. Amin. Možda ništa se. Ajde. Može se. Hai câte, samo dok te pomoći. Pe cetea darului Sfântului Duh. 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 Pe cetea darului Sfântului Duh.
Pecetea darului Sfântului Duh. Pecetea darului Sfântului Duh. Pecetea darului Sfântului Duh. Pecetea darului Sfântului Duh. Pecetea darului Sfântului Duh. Ei sunt gata când îi sprăvim, au pus toate. Ce spune? Pecetea darului Sfântului Duh. Bravo, bravo. Pecetea darului Sfântului Duh. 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 Pavel și Cire. Să luăm aminte. Fraților, știți că toți că în Hristos Iisus ne-am botezat într-o moarte, Lui ne-am botezat. Deci ne-am îngropat cu El în moarte prin botez, pentru că precum Hristos a înviat din morți, în slava Tatăl a stat complet în noi prin înnoirea vieții. Deci dacă am fost altuiți în El prin ascultarea morții, atunci vom fi părtași în învierii. Cunoscând aceasta, că omul nostru cel vechi a fost răsnit împreună cu El ca să primisească trupul păcatului, pentru că a răsit robei păcatul că Cel ce a murit a fost curățit de păcate, dacă a murit împreună cu Hristos, crede că vom viețui împreună cu El. Fiindcă Hristos învia din morți, nu mai moare, moartea nu mai avea stăpânirea asupra Lui. Deci a murit păcatul odată pentru totdeauna, iar ce trăiește Lui Dumnezeu așa și voi să plătiți că sunteți morții păcatului, dar fi pentru Dumnezeu în Hristos Iisus Domnul nostru. Așeți-e! Aleluia, aleluia, aleluia. Înțelepciunii direct să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace la toți! Sfânta Evanghelie de la Matei și Cire. Să luăm aminte în vremea aia, ai 11 ucenici am mers în Galileea, la muncele unde le-a poruncit lor Iisus, și văzându-i s-a închinat lui care se îndoiseră. Și apropiindu-se Iisus le-a vorbit lor, zicând, mi s-a dat toată puterea în cer și pe pământ, direct aia mergând învățați toate neamurile,
botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-i să păzească toate ce v-am poruncit vouă, și aici eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului. Amin. Doamne, slavă ție! Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Al și-ai dăruit robilor tăi izbăvire de păcace pe Sfântul Bocet și le-ai dat pornirea vieții, tu singur, Stăpâne, Doamne, ne voiește să fie, să strălușească întotdeauna lumina feței tale în inima lor, apără pauză credinței lor nevântuită de dușmani, păzăște de nespurcată și neînșinată haina de stricăciunii cu care s-a îmbrăcat, păstrând întru ei cu harul tău nestricată pe cetea și duhovnicească, și fii milostiv lor și nouă, după mulțimea durărilor tale, că s-a blăgoslovit și s-a preasărit prea și Sfântul de mare credință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, care prin spălarea bocetului dai strălucire și rească la bocezați, așa de oară ai născut pe robii tăi ăștia nou luminați din apă și prin Duh și le-ai dăruit lor iertarea păcatelor celor de voie și celor fără de voie. Pune peste ei mâna ta puternică și păzește cu puterea bunătății tale. Ferește-le bună nefurată și învrednicește că bineplăcut ție să dobândească viață de veci, că Tu ești Sfințirea noastră și Te slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Pace la toți și Duhului Tău, capetele voastre Domnului să le plecați, Ție, Doamne! Aici s-a îmbrăcat într-o cine Hristoasă, Dumnezeu nostru, țege împreună cu noi și a plecat capul păzește-i să rămândă ostași nebiruiți împotriva celor ce poartă în zadar dușmănia asupra lor și asupra noastră. Și arată-ne pe toți biruitorii până la sfârșit, ca să primim cuvâna Ta și a neperitoare. Că al Tău este a ne milui și a ne izbăvi pe noi și Ție slavă înălțăm împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, și la Sfântului și Bunului de viață, pe Fiului Tău Duh, acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Îngerie Tatăl cel luminat, cel sfânt, cel spălat, cel luminat Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Îngerie Tatăl cel luminat, cel sfânt, cel spălat, cel luminat Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Îngerie Tatăl cel luminat, cel sfânt, cel spălat, cel numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Bocezatul ce-ai, luminatul ce-ai, miruitul ce-ai, sfânțitul ce-ai, spălatul ce-ai, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Bocezatul ce-ai, luminatul ce-ai, miruitul ce-ai, sfânțitul ce-ai, spălatul ce-ai, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Bocezatul ce-ai, luminatul ce-ai, miruitul ce-ai, sfânțitul ce-ai, spălatul ce-ai, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Stăpâne, Doamne, Dumnezeu nostru, care în chipul Tău ai cinstit pe om, întocmindu-l din suflet ghingitor și din trup bine făcut, că trupul să slujească sufletului și în capul pistele la ce mânturare ai așezat. În el noi face sunt țări care nu se plece cu una pe alta, și a trucat capul cu păr, ca să nu se vadă din schimbările vremii și toate mânturarele lui spre trebuințele ai săgiți, că printre toate să mulțumească ție prea bunele vești tu singur, Stăpâne. Azi din vasul Tău ales Apostolul Pavel, ne-ai nou, că toate să le faci spre slava Ta, pe robii Tăi ăștia, Andrei,
Adam și Matei, care Șefa își punge părul capului, să îmbrăgoslovește împreună cu nașul lor și le dă lor să ghingească toate în legătura ta și să facă cele bine plăcute ție. Și că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu și ție slavă în Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Pace la toți și Duhului tău ca pe cele voastre, Domnului să le plecați, să-ie, Doamne! Doamne Dumnezeu nostru, la ședin săvârșirea tainei Sfântului Boceț, cu bunătatea ta-i sfințând pe cei și cred în cine. Blăgoslovește și pe copiii ăștia și doboară peste capul celor blăgoslovenia ta și pe cum ai blăgoslovit prin prorocul tău Samuel, pe împăratul David, blăgoslovește și capul robului tău ăsta, a Andrei, robului tău ăsta, Adam și robului tău ăsta, Matei. Prin mâna mea păcătosului și soțându-i pe ei cu Duhul tău Sfânt, ca sporit cu creșterea și cu călăuceții bătrâneților să-ți înalță slavă și să vadă bunătățile Ierusalimului în toate țării vieților, că ție să cade toată slava și cinstea și înțelepciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Evo malo te šišamo i gotovo. Gdje je policao? Otvori. Daj to, otvori. Otvori kutiju. Vidiš? Bravo. Vidiš? Să tunge robului Dumnezeu, Andrei, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Ti, pošto si bio isto dobar, tebi ću samo malo da vidiš. A ti da držiš kuticu, važi? Ti drži kuticu. Gdje ti kuticu? Punjem bani. Čekaj, gdje da ti si dobar? Să tunge robului Dumnezeu. Adame, vidi drži. Adam. Nemoj, otvori ga. Može da otvoriš, ali nemoj da dbati. Și al Sfântului Duh. E, sad još pola minuta i završimo. Să tunge robului Dumnezeu. Matei. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne să-i auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru orice bobotizați, robului Dumnezeu, Andrei, Adam și Matei, pentru sănătatea și izbăvirea lor. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru robii lui Dumnezeu nașii, Rade, Boiana, Ana și pentru toți ai lor, pentru sănătatea și izbăvirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și totdeauna și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeu și nădejdea noastră, slavă ție, Alceni Iordan, de la Ioana binevoită să boteza prin izbăvirea noastră, Hristos al de istină Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile preacuracei Maicii să recucere și înstăciri de viață făcătorii crușii și pentru rugăciunile tuturor sfânților să ne miluiască și să ne izbăvească pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Pentru rugăciunile sfânților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne izbăvește pe noi. Amin. Să fiți sănătoși, la mulți ani, să vă ajute Dumnezeu să fie de a fost cu minți și copii și nași. Nimeni n-a plâns, nimeni n-a sperat, super a fost. Am mai dat și s-a împărțit. Ăsta e Mișroi. Ăsta e Mișroi.
Ăsta e Balaceanu și ăsta e Șumișa.
Cine poartă o rază, așa pare și viața. Cine poartă o rază, Eu te aștept la nu cândva, vino dai
dai copela core, eu te aștept la noapte în vale. Și amândoi să ne iubim, e dragoste să ne vorbim. Și amândoi să ne iubim. Vino dai copera core, eu te aștept la nucă în vale. Vino dai copera core, eu te aștept la nucă în vale. Și dai până noi venea, să-și că te blăstăma. Și dai că de noi venea, măi, să-și că te blăstăma. De dragoste să vorbim, și amândoi să ne iubim. De dragoste să vorbim, și amândoi să ne iubim.